Putem începe? Da. Îmi pare bine că v-ați adunat, ați venit atât de mulți. Alexandru. Astăzi vom discuta și voi face o prezentare în privința noului an gazier 2023-2024. Vom prezenta care este situația ce ține de partea contractuală pentru asigurarea cu gaze naturale a consumatorilor noștri. Vom vorbi despre inclusiv datorii care sunt acumulate la moment de către consumatori și discutăm despre ultimele decizii aprobate la nivel de ANRE ce ține de implementarea pachetului energetic 3. Pachetul energetic 3 și, în ultimul rând, discutăm inclusiv în privința opiniei noastre preliminare privind datoriile, adică auditul datoriilor pentru gaze naturale. Prognoza consumului pentru perioada aceasta este un pic mai mare decât noi am avut în anul 2022, primul trimestru 2023. În perioada următoare, începând cu 1 octombrie și în 2023, 1 octombrie 2024, pentru că s-a schimbat conform legii termenii de începere a sezonului de livrare, furnizare a gazelor naturale. Este an gazier începând cu 1 octombrie până la 1 octombrie anul viitor. Dacă anul trecut am avut consum de 657 milioane în jur metri cub, pe anul acesta planificăm să furnizăm circa 940,7 milioane metri cub pentru consumatorii noștri, vorbesc doar pentru malul drept. Majoritatea consumului va fi îndreptat spre consumatorii casnici și inclusiv preponderent pentru ceturi. Și consumatorii non-casnici, practic consumul nu se modifică, chiar se micșorează după planurile noastre. Indică anumite probleme în industrie. Despre acest lucru cred că voi discuta în cadrul sesiunii de întrebări și răspunsuri. Ce ține de baza contractuală? Avem două contracte. Un contract care am semnat cu Gazprom în 2021 pentru perioada până în 2026, până la finele lunii noiembrie, începutul lunii noiembrie 2026. Acest contract ne acordă posibilitatea să primim zilnic 5,7 milioane metri cubi pe zi, circa 171 milioane metri cubi lunar și această cantitate noi îndreptăm în totalitate conform deciziei noastre și anterior a fost și decizia Comisiei pentru situații excepționale către Tiraspol Transgaz, care la rândul lui utilizează aceste cantități pentru inclusiv livrarea către centrala de la Cuciogani pentru producerea energiei electrice care este livrată, furnizată inclusiv pentru consumatorilor din pe malul drept al Nistrului. Și contractul EFET care am semnat încă în august 2022, contract EFET este un contract tip standard și avem anexe la acest contract care le semnăm periodic pentru a acoperi dacă anterior a fost consumul lunar. Acum, practic, semnăm pentru o perioadă mai mult de un trimestru și aproximativ jumătate de an. Avem acoperit contract semnat pentru perioada octombrie-decembrie 2023 și am adresat cu o solicitare pentru a acoperi inclusiv trimestrul 1-2024. Având în vedere că cantitățile care vor fi livrate de către Gazprom vor fi preponderent furnizate către Tiraspol Transgaz. Aceasta este baza contractuală și putem spune și deja cunoașteți că vom fi asigurate cu gaze naturale și consumatorii noștri, consumatorii Moldova Gaz. Pentru în contract
avem o posibilitate de majora în dependență de temperatura de afară, dacă avem un consum de bază, plus este o marjă de toleranță prin care noi putem majora cu circa 20% consum, adică planul de procurare de la Energocom. Aici, pe slide-ul respectiv, vedeți care este situația cu datoriile. O mare parte din datorii acumulate de către debitori sunt ale CET-urilor, adică complexului termoenergetic, termoelectrica și CET Nord. Însă se manifestă un fapt majorării pe parcursul acestei perioade, mă refer 2023, începând cu luna ianuarie, luna august, a consumului și datoriilor din partea consumatorilor casnici. Dacă la finele anului 2022 am avut o datorie în jur de 15 milioane lei, în perioada ianuarie-august datoria aceasta este la nivel de 51 milioane lei și avem circa 58.000 consumatori, preponderent din municipiul Chișinău, cu datoria în cauză și media datorii pe un consumator este în jur de 1140 lei, în Chișinău puțin mai mult. Acest lucru nu înseamnă că nu se lucrează pentru recuperarea datoriilor în municipiul Chișinău, dar faptul că sunt foarte multe case multietajate, este limitat accesul pentru a reduce sau a deconecta consumatorii pentru neplată. Îndemnul nostru către consumatori, dat fiind fapt că avem deja perioada de scădență a facturilor pentru achitare, pentru luna august, care este consum curent, să fie achitate facturile la timp și inclusiv să fie extinse datoriile pentru perioada anului 2023 pentru gaze naturale livrate în ianuarie inclusiv până iulie inclusiv. Cel mai mare, evident, ponderea datoriei este a CET-urilor și vreau să menționez că acum, la moment, la nivel de guvern, Agenția Proprietății Publice sunt formate două grupuri de lucru prin care se discută referitor la un grafic de reașalunare și achitare acestor datorii către Moldovagaz, acelor datorii istorice, în primul rând. Și noi participăm activ în cadrul activității acestor grupuri de lucru. Despre acest lucru voi discuta inclusiv când voi aborda subiectul referitor la auditul datoriilor. Foarte mult s-a vorbit în mass media și s-a vorbit în presă referitor, presă și în cadrul comunității experților referitor la o posibilă micșorare a tarifului pentru gazele naturale. E vorba despre anul 2023 și perspectivele pentru 2024. Aici, cred că prima dată noi prezentăm calculele noastre, ieșind din metodologiile actuale și vreau să vă spun că punctul de pornire pentru 2023, trimestrul 4, referitor la o posibilă reducere a tarifelor la gaze naturale, este costul gazelor pentru trimestrul 4 la nivel de 550 de dolari în trimestrul 4, adică octombrie, noiembrie, decembrie, prețul mediu ponderat. Astăzi, în tarif, este introdus, inclus prețul de achiziție la nivel de 750 dolari pe întreg an, iar pentru trimestrul 4 este 600 de dolari. Deci 750 dolari prețul mediu ponderat în tarif pentru întreg an și 600 dolari astăzi este inclus pentru trimestrul 4. E vorba de calculul tarifului care a fost ajustat la începutul lunii iunie. Și vedeți prognozele noastre de la 550, 500, 450, sunt trei scenarii și dacă vedem să facem o analitică, reducerea prețului de achiziție a gazelor naturale cu 50 de dolari, practic ne aduce o reducere a tarifului la nivel de 1000 de lei.
Aceasta este realitatea și vreau să îndemn toți care fac anumite calcule, presupuneri, dacă nu este schimbat prețul de achiziție la aceste limite, niveluri, noi nu putem adresa către regulator cu ajustarea tarifului. Aici este o prognoză pentru 2024. La fel, am estimat cu aceeași proiecție a tariflor pentru anul întreg, anul 2024. La fel, vedeți care este prognoza. Maxim ce putem obține în cazul în care prețul de procurare va fi, preț mediu ponderat anul 2024 va fi 450 dolari, respectiv putem vedea anumite schimbări a tarifului la nivel de 20-21%. De ce prezentăm acest lucru? Ca să nu apară diferite speculații la tema respectivă și să ne adresați aceste întrebări nouă furnizorului, care cunoaște cum lucrează metodologia tarifară și cum se prezintă calculele. Aceeași informație vă asigur că este și la regulator, la ANRE, care poate oferi informație la acest capitol. Dar acestea sunt calcule bazate nemijlocit pe metodologii aprobate de regulator. S-a întâmplat anumite lucruri perioada aceasta ce țin de implementarea pachetului 3 energetic și vreau să vă spun că implementarea acestui pachet 3 sau acestor prevederi care ies din tratatul privind constituirea comunității energetice, la care noi suntem parte din 2009, din mai 2010 suntem deja membri cu toate drepturile și obligații depline. Este un istoric, este un calendar, cum au mers lucrurile cu ce țin de implementarea acestui pachet. De ce arăt acest slide? Pentru un simplu motiv că în 2009, când s-a aprobat la nivel de Parlament, inclusiv prin transpunerea directivelor, atunci erau 54-55, ce țin de energie electrică și gazele naturale, regulile comune a pieței pentru aceste tipuri de produse energetice, atunci valoarea datoriei față de Gazprom a fost la nivel de 160 milioane de dolari. Perioada 2011-2015, pe urmă, a crescut această valoare datoriei foarte mult, pentru că unul din subiectele de discuție între acționari a fost anume rezolvarea sau rezoluțiunea problemei datoriilor și parcurgerea la implementarea pachetului 3. Moldova Gaz, Moldova Transgaz niciodată n-a ezitat să implementeze pachetul 3. La nivel de conducere, management, noi am pregătit toate documentele pentru certificare. Cu părere de rău, nu a fost adoptat decizie la nivel de acționari prin organii de conducere și în 2022, prin modificarea legii cu privire la gazele naturale, s-a impus o perioadă de implementare a acestui pachet, de divizarea sau separarea activităților de transport gaze și operarea sistemului de la companiile integrate pe verticală, și s-a ales un model așa numit ISO, operator independent de sistem. La moment, acest operator independent de sistem este Vestmol Transgaz, începând cu 19 septembrie anul acesta, săptămâna aceasta. Deja operează întreg sistemul de transport gaze a Republicii Moldova. Unde a rămas Moldova Transgaz și ce va face Moldova Transgaz în continuare? Și aici vreau să menționez următoarele. Este semnat un contract de locațiune, un contract de închiriere a activelor Moldova Transgaz între operator vechi, cum era Moldova Transgaz, și operator nou, Vestmol Transgaz, pentru o perioadă de 5 ani, așa cum prevede legea. Acest contract deja este aprobat de către ANRE. În baza acestui contract, Moldova Transgaz obține o remunerare și această remunerare, o parte, o bună parte din această remunerare va fi direcționată pentru reparațiile capitale curente a gazoductelor care sunt în proprietate a Moldova Transgaz. Moldova Transgaz rămâne proprietar al rețelelor și echipamentelor, utilajelor ce țin de întreg complex de transport gaze,
iar Moldova, Vestmol Transgaz operează, le operează aceste conducte. La fel, și cum prevede legea și hotărârile de rigoare ale agenției pentru reglementare energetică, a fost semnat un contract de mentenanță prin care Moldova Transgaz, cel puțin pentru perioada până la 31 decembrie 2024, va efectua lucrări de mentenanță a acestor rețele, cu asigurarea întregului colectiv, dispozitivelor, utilajelor, echipamentelor pentru a efectua aceste lucrări. Sunt foarte strict determinate și descrise aceste tipuri de lucrări de mentenanță care vor fi executate la solicitarea Vestmol Transgaz. Vreau să asigur că nicio persoană nu va fi concediată din partea Moldova Transgaz și compania noastră va continua activitatea pe această piață, dar deja fără dispunerea licenței. E vorba despre raportul de audit, cred că așteptați foarte mult care este opinia companiei Moldova Gas referitor la acest raport care noi am primit recent. Aici este descrierea sau mărimea totală a datoriilor care a fost audiate de către compania care a fost selectată de către guvern. Vreau să menționez unele aspecte care urmează a fi determinate și accentuate în partea ce ține de analiza mai detaliată a acestui raport. Noi nu vrem ca să acum intrăm în diferite discuții, speculații referitor la cunoașterea, necunoașterea anumitor constatări sau concluzii care au fost prezentate de către auditori, cu toate că noi constatăm că nu este un raport în sensul clasic al auditului, pentru că nu corespunde standardelor internaționale de efectuare a auditului. Mă refer la partea financiară și acest lucru a fost menționat de către executanți. Însă apar anumite întrebări, pentru că, da, într-adevăr, pe o parte avem o constatare care te spun că, iată, este o sumă care urmează a fi achitată în valoare de 8,6 milioane de dolari, dar când intrăm în esență și vedem care sunt problemele, riscuri de implementarea acestor recomandări, acolo avem foarte multe întrebări. Noi vorbim doar pe concret pe obiect. Noi nu discutăm cum a fost, ce a fost. Noi am prezentat documentele pentru efectuarea acestui audit și către Agenția Proprietății Publice. O înțelegem că compania respectivă sau companiile care au fost antrenate în cadrul acestui proces raportează direct la cel care a comandat, adică Agenția Proprietății Publice. Nu sunt supuși raportării către Moldova Gaz, cu toate că noi facem obiectul acestui audit. Dar însă la noi apar anumite întrebări și prima întrebare, totuși, noi în raport sunt diferite constatări și prima constatare care noi vrem să aflăm, care este totuși partea de bază, ce cuantum al datoriei, până la urmă, se constată în acest raport, pentru că auditorii menționează despre o sumă care este total diferită de obiectul auditării, pentru că noi vorbeam permanent despre suma 709 milioane de dolari, aici vorba despre 756 milioane, presupunem că o parte din sumă este datoria curentă. Un lucru discutabil ce ține de perioada termen de prescripție, aici sunt diferite opinii, dar cel mai important lucru care este menționat despre termen de prescripție, este vorba despre lipsa de documente și executarea deciziilor de arbitraj pe teritoriul Republicii Moldova și respectiv costuri de investiții, cheltuieli care au fost aprobate la nivel de acționar, însă nu a fost aprobat de către Andrei. Și în primul lucru care noi vrem să menționăm că avem un raport al Curții de Conturi, un raport care
foarte expres constată anumite lucruri, având la bază documentele contabile, financiare, care noi am oferit la auditori de stat. Iar aici, partea aceasta a auditului nu se referă la partea financiară și contabilă, mai mult partea legală, adică, într-un fel, se constată datoria, dar, pe de altă parte, se spune că, în opinia auditorilor, executanților, că nu este posibil de recuperat sau recomandăm ca să nu fie sau să fie eliminate, șterse aceste datorii și așa mai departe. Deci este o prima întrebare de coincidență între cifre și necorespunderea mai multor părți financiare a rapoartelor cu auditul Curții de Conturi. Cel puțin pentru noi, auditul Curții de Conturi este un document care a stat la bază inclusiv pentru aprobare unei hotărâri Parlamentului. Iar aici noi am văzut anumite constatări care sunt păreri, care sunt anumite presupuneri, anumite posibilități, probabilități și analize subiective din partea executanților care ridică un foarte mare semn de întrebare cum noi putem realiza ulterior aceste recomandări în cazul în care vom procede la îndeplinirea lor în așa formă cum a fost recomandate nou. Un lucru foarte, de exemplu, pentru noi este foarte faptul care ridică foarte mare semn de întrebare, e vorba despre costuri și investiții neaprobate în scopuri tarifare de către Andrei. Și aici eu cred că nicio judecată în lume nu va lua în calcul sau argumentul expus de către executanți a acestui raport, în parte ce ține de următorul lucru. Patrimoniul Moldova Gas este distinct și este separat de patrimoniul a acționarilor, atât guvernului cât și Gazpromului. Asta e primul lucru. Cum putem noi să adresăm un judecat pentru anumite acțiuni care se presupune că au fost aprobate de către Gazprom, când deciziile au fost luate din numele, pe seama și în folosul Moldova Gaz. Deci lucru absolut care nu coincide nici cu o bază fundamentală a jurisprudenței, adică codul civil și dreptul corporativ. Acționarii nu răspund pentru datoriile companiilor sale. Așa este distinția. Și distinția aceasta este de bază. De aceea noi nu intrăm în detalii referitor la de ce nu au fost acceptate aceste investiții, cu toate că avem tot dreptul. Pentru fiecare punct în parte noi am menționat și în raportul Curții de Conturi, de exemplu, cum sunt investițiile în sistemul IT. Deci sistemul IT este absolut necesar pentru gestionarea furnizării gazelor naturale la nivel de compania furnizor și în relațiile cu consumatorii. Avem 750.000 de consumatori și respectiv noi nu putem scrie factura în formă Excel sau scriem de pe mână aceste facturi. Sisteme care sunt absolut necesare pentru activitatea zi de zi. La fel, putem vorbi și despre această clădire, cum a fost construită și nu a fost acceptată în scopuri tarifare. Cu toate că noi avem foarte multe întrebări de ce la alți operatori investițiile în imobile sau active imobiliare se includ ca uzură în tarif. De ce la noi nu s-a inclus? Nu știu. Deci noi putem aici discuta foarte mult, dar eu nu vreau să intru în detalii. Și partea ține de nemijlocit un lucru care tot ridică un semn de întrebare. E vorba de cesiunea datoriei către factoring finanțe. Pe de o parte, în raport se menționează despre că nu sunt documente confirmative a datoriilor care au fost formate în perioada 93 până în 2003 sau în perioada 93 până în 99, până la crearea Moldova Gaz.
Pe de altă parte, în raport se indică că cesiunea datoriei către factoring finanță este una legală. Dar când vorbim despre factoring finanță, e vorba de datorie în valoare de 275 milioane de dolari, din care 120 milioane de dolari este datoria de bază și 155 milioane de dolari sunt penalități. E bine cu penalități, e vorba de discuții între acționari, dar faptul că deja auditorii executanței confirmă acest fapt, la noi apare un semn mare de întrebare de ce a ajuns la 8-6 în final. Pentru că în raport cu Gazprom și factorii în finanță, anume pe partea aceasta de datorii, documentul primar este contractul de cesiune din 2005. Și acest lucru este confirmat. Încă un moment care noi am dorit sau am dorit să fie reflectat în acest raport, cu toate că am așteptat că până la publicarea acestuia cumva să fie consultări cu noi și Agenția Proprietății Publice și executanții acestui raport. Nu a avut loc acest lucru, însă un lucru foarte important, vă spun care. Și am menționat pe primul slide, slide-ul referitor la datoriile, mă întorc înapoi. Datoriile istorice ale CET-urilor. Termoelectrica 660 milioane. Avem datoria curentă pentru anul acesta deja CET Nordului în valoare de 100 milioane de lei. Și aceste datorii au fost pentru livrarea gazelor naturale, anume perioadele acestea care au fost menționate. 2003, 2004, 2005, anume perioada când au fost acumulate datorii, plus încă în 2011 și 2015. Deci, având această sumă datorilor, care este sursa pentru acoperirea și achitarea către furnizor, straniu de ce nu se reflectă această sumă în raport de audit. Încă un moment care e important, dacă vă țineți minte și vreau să menționez acest lucru. În 2021, Moldova Gaz a vândut Energocomului o creanță. O creanță a sa care a fost atribuită termoelectrice. 1 miliard 330 de milioane de lei. Cunoașteți că n-am putut atunci achita din cauza diferenței de preț în 1 octombrie 2021. Și ce a fost aprobat și guvernul a acceptat această tranzacție, 1 miliard 330 de lei noi am vândut creanță, Energocom a cumpărat-o a termoelectricii. Cu alte cuvinte, datoria debitoare a termoelectricii a fost răscumpărată de către Energocom. Noi am utilizat aceste mijloace pentru achitarea gazului natural pentru consumul curent și urma să recuperăm această sumă, să o restabilim prin nivelele tarifare. Deci la cele datorii care sunt astăzi aici, din partea datoriilor istorice ale CET-urilor, cel puțin trebuie să fie adăugat încă 1 miliard 330 și noi avem suma de în jur de 140-150 milioane dolari, sursa de acoperire a datoriei. Deci dacă noi vorbim despre anumite lucruri care sunt deja confirmate, sunt semnate și avem datorii debitoare din partea complexului termoenergetic, în mod normal, trebuie să le achităm către furnizor. Pentru că anume factorul de acumulare acestor datorii a fost politica tarifară, care nu s-a ajustat la timp și pentru gazele livrate în perioada respectivă. Și încă un moment vreau să menționez despre o constatare destul de interesantă. Vorba despre deciziile de arbitraj și termeni de prescripție. Fiecare trimestru, trimestrial, Moldova Gaz, împreună cu Gazprom, Factoring Finanță și Teraspol Transgaz, aici atenție, Teraspol Transgaz tot semnează aceste acte de verificare. Se confirmă datoria. Odată când s-a confirmat datoria, în contabilitate, acest fapt confirmă tranzacția respectivă și respectiv confirmă că există această datorie. Faptul că Gazprom nu a realizat acest dreptul său de recuperare pe teritoriul Republicii Moldova, asta nu înseamnă că această datorie nu există. Ea există. E altă situație când nu poate fi recuperabilă, în opinia experților, executanților. E altă istorie.
Și noi dorim să fie o claritate și obiectiv să fie menționat. Pentru că în acest raport, dacă citiți, sunt foarte multe presupuneri, opinii subiective, posibilități, probabilități, dar nimic nu este concret. Pentru că dacă ar fi fost acest raport executat conform standardelor internaționale de audit, atunci acest document ar putea să servească ca un temei pentru a discuta în cadrul organelor de conducere, așa cum prevede legea. Dar auditorii care fac auditul financiar contabil, ei iau datele, contracte, volumul de gaz livrat, devamat, furnizat, ce a fost încasat și respectiv ce nu a fost încasat, conturile bancare, soldurile de pe aceste conturi și care este creanța. Deci așa se face audit. Cazul acesta este vorba de cel mai probabil un raport de consultanță oferit de către executanță, către Agenția Proprietății Publice. Noi suntem la etapa când analizăm detaliat toate prevederile acestui raport și vom veni, nu știu în ce termen, cred că în 30 de zile, deja cu detalii la toate capitolele despre acest raport. Pentru că acolo este partea juridică importantă, mai este și partea financiar-contabilă la care noi trebuie să prezentăm obiecțiile noastre și comentariile. Încă o dată, subiectul datoriilor istorice care a fost agreat, adică activitățile ce urmează a fi întreprinse pentru a stinge această datorie sau a ajunge la un contract de rezoluțiune, de reșalunare, este discutat la nivel de acționari. Fără decizia acționarilor, și în cazul acesta e vorba despre decizia adunării generale a acționarilor, Moldova Gaz. Acest raport nu are niciun impact juridic asupra companiei Moldova Gaz. Eu vă spun asta ca constatare generală despre acest lucru, evident s-a menționat și anterior. Cam acestea sunt constatările generale. Încă o dată, nu intrăm în detalii, putem intra și în detalii, dar nu cred că în cadrul acestei conferințe de presă vom menționa mai mult și să nu îngreunăm la etapa aceasta subiectul și obiectul acestei conferințe. Vom reveni posibil cu detalii ulterior când vom avea o analiză mai compactă, detaliată la acest capitol. Acestea fiind spuse, sunt gata, acum deja trecem la întrebări și răspunsuri. Mulțumesc! Da, poftim, stimați colegi. Da. Da, cred că e pornit. Noi nu avem ce recunoaște. Nu avem ce recunoaște, pentru încă o dată acest raport nu este un audit clasic. Este un raport de consultanță și sunt opinii, expresii, opinii, inclusiv subiective, ale acelor executanți, consultanți care a efectuat acest audit. Deci sunt recomandări. Pe de o parte se constată suma, pe de altă parte se spune cum nu se poate de achitat, distins această datorie. Deci este mai mult o îndrumare către guvern, dar nu pentru Moldova Gaz. Fără decizia acționarilor la acest capitol, acest raport de audit nu are niciun impact juridic, asupra legal, asupra activității noastre. Asta este răspunsul. Domnul Cepar, vreau să ne spuneți
autorități, cel puțin domnul Pardos a spus atunci că pentru 400 de milioane nu există acele documente confirmative. Ați prezentat aceste documente sau cerut, ele într-adevăr nu există sau există neînțelegeri? Nu pentru 400 de milioane, e vorba despre datoria care 278 în raport, după calculul nostru e vorba despre 275 milioane de dolari și e vorba doar de datoria care a fost cesionată în 2005 față de la Gazprom către Factoring Finance. Pentru că această datorie a fost formată până la crearea Moldova Gaz, până în 1999 și aceste documente urmează a fi găsite și am menționat acest lucru în arhive de stat. În audit, în acest raport, auditorii spun că, da, i-au găsit careva documente în arhive, însă nu este o constatare generală, nu este detaliat. Adică așa și îi menționează. Încă o dată, faptul că nu sunt documente, îi confirmă alt lucru important, adică constată un alt lucru important. Ei constată că în 2005, când s-a efectuat această cesiune, când Gazprom a cesionat sau a vândut această datorie către Factoring Finance, a fost tot perfect legal. Ce este o constatare în raport. Și din perioada respectivă nimeni n-a constatat, nu contestat. Haideți așa, nici Moldova Gaz, nici guvernul, alți acționari nu au contestat acest contract de cesiune. De aceea, despre documente aici atât pot spune. Documentul primar este documentul de cesiune. Rest că nu sunt aceste documente în arhive, nu înseamnă că aceste datorii nu sunt. Ele sunt confirmate prin acte de verificare. Plus este document de cesiune, adică act de cesiune, contract de cesiune din 2005, din decembrie. Deci nu este temei pentru noi să nu acceptăm această datorie. Înțelegeți că noi tot dorim ca să nu acceptăm, pentru că noi nu avem surse. Noi înțelegem că 709 milioane, compania nu le are. Dar asta nu înseamnă că această datorie nu există. Noi avem o sursă și am menționat, în jur de 140-150 milioane de dolari, datoriile debitoare ale cetorilor plus nivelele financiare, care putem utiliza pentru achitarea datoriei, pentru că altfel noi nu putem utiliza aceste sume. Până când noi nu acoperim pierderile anilor precedenți, aceste pierderi, inclusiv din cauza datoriilor, noi nu putem procede la nimic absolut. Eu vă spun așa, lucrează contabilitatea, nu că vrei, vadim ce bani sau nu. Dar se lucrează în acest sens, aceste documente care nu, deja subiectul acesta e epuizat. Ce am avut noi am prezentat, ce au găsit auditorii în arhive, asta au găsit. Noi, mai multe documente noi nu avem. Și nu e vina noastră. Legea prevede că 5-6 ani se păstrează aceste documente în arhive sau la noi. Ulterior se distrug, așa e legea contabilității spune. La e vorba de, da, am înțeles și mulțumesc pentru întrebare, este important. E vorba despre nu că, și aici este încă un moment important, auditorii nu spun că nu există această datorie, dar probabilitatea, posibilitatea de recuperare și inclusiv prin hotărârile instanțelor în Republica Moldova, asta probabilitatea este discutabilă. Despre acest lucru menționat. Și ei recomandă, evident, în cadrul negocierilor, pentru că, până la urmă, nu putem să unilateral să le ștergem. Trebuie să fie negociat, trebuie să fie acceptat, fie un grafic, fie anumite stingeri, dar aceste drum cu mișcări în ambele direcții, nu doar într-o singură direcție. Și fără acceptul Gazprom, e puțin probabil acest lucru. Asta e. Despre asta ei spun. Potrivit ministrului energiei Victor Farlecov, atât autoritățile de la Chișinău, cât și Moldova Gaz au temei, conform rezultatelor auditului, să prezinte anumite pretenții financiare față de Gazprom. Auditorii străini spun că există argumente pentru pretenții financiare în sumă de 160 de milioane de dolari. Moldova Gaz admite posibilitatea de a prezenta pretenții financiare față de Gazprom? Este o constatare a auditorilor și când analizăm mai detaliat acest aspect, eu am analizat, deja am început, am intrat în esență. E vorba despre divizarea veniturilor din tranzit.
Deci în perioada respectivă, Gazprom achita, efectua tranzitul pe teritoriul Republicii și achita pentru Moldova Gaz un anumit tarif. Tariful acesta era ultimul tarif, era 3 dolari. Anterior a fost 2,5 dolari și ulterior 3 dolari. Din acești 3 dolari, ultimul tarif, 1,5 dolari se achita către Transport Transgaz prin gaz, efectiv fizic, și la Moldova Gaz prin bani, adică mă refer la malul drept. Și a fost diferență între tariful care achita Gazprom și tariful care era aprobat la nivel de regulator. Asta una. Un aspect pretins și al doilea aspect e vorba de corectitudinea divizării proporției, adică proporția de ce 50 la 50, 50% din acești 3 dolari, adică 1,5 dolari la Tiraspol și 1,5 dolari pentru malul drept. Da, am analizat acest aspect, dar aici sunt anumite elemente, riscuri și probleme de implementare și vă spun care. Primul fapt este că părțile au agreat în așa formă. Au fost semnate contracte și au fost aprobate aceste contracte la nivel de acționari, fie prin Consiliul de Observatori, fie prin Adunare Generală a Acționarilor. Deja partea, adică guvernul, în cadrul aprobării acestor decizii, și-a exprimat motivația sau acordul. Noi suntem de acord, iată așa să fie proporții. Una la mână, a doua. În 2000, mai exact în 2007 mai 2000, a fost semnat un proces verbal la nivel de Guvernul Republicii Moldova și administrația din Tiraspol. Adică s-a consemnat în acest acord, în acest protocol, proporția respectivă, 50 la 50. Și din 2000 până când a fost finalizată această achitare de tranzit, adică până în 2020, această proporție a existat. Însă se refera în cazul în care volumele de tranzit a fost peste 15 miliarde, a fost 19 miliarde, 20 și ceva miliarde de metri cubi pe an pe coridorul transbalcanic. Și cauza, și acest lucru vrem să menționăm, da, într-adevăr, distanța gazoductelor pe teritoriul Transnistriei este mai mică decât distanța acestor gazoducte pe teritoriul părții drepte a Nistrului. Însă, când se efectua tranzitul gazelor naturale către țările din Balcani, la Tiraspol este o stație de compresare. Adică stația aceasta lucra ca să împingă acest gaz către în aval, mai jos, spre Orlovca, Isaccea și mai departe. Și pentru a acoperi aceste cheltuieli, respectiv Tiraspol Transgaz, Tiraspol avea nevoie mai mult gaz. Și cheltuielile erau mai multe. Și această proporție a fost agreată. Din 2021, deja în baza unui acord care am semnat și în baza deja calculurilor care au fost prezentate și corect, proporția s-a schimbat și a luat partea, doar partea lineară, fără activitatea compresorului. Și respectiv proporția veniturilor s-a schimbat, 30% rămâne la Tiraspol Transgaz și 70% rămâne la Moldova Transgaz, partea dreaptă a Nistrului. Eu nu știu în ce măsură noi putem adresa în judecată, în instanță, pe acest capitol, când deja sunt acorduri la nivel de acționari și plus încă e consemnat acest lucru la nivel de guvern și administrație din Transnistria. Acest lucru este fixat. Deci, guvernul a dat acordul. Inclusiv prin deciziile organelor de conducere și inclusiv prin protocolul respectiv. Și încă un moment, eu nu văd acolo o perspectivă. Prin simplu motiv că vom avea o cerere, contracerere, contrasolicitare, să fie rambursată diferența de tarif de piață. Tariful pe teritoriul Republicii Moldova a fost mult mai scump decât transportul gazelor naturale pe teritoriul Ucrainei, României și Bulgariei. De aceea eu nu știu care e perspectiva aici. Opinia mea, opinia companiei, aici sunt foarte multe riscuri.
Eu am detaliat și am prezentat o informație mult mai detaliată, la care oricum o să prezentăm comentarii ulterior. Vreau să știm, că ne-a dumneavoastră puțin, am văzut o reacție la scomul pe rezultatea la rezultatele la vidru, dar am vrea să știm exact, nu știu, care ar putea fi consecințele asupra funcționatorilor acestor neînțelegeri la urma de rezultatele la vidru. Am putea să ne primim, nu știu, pe la mine fără gaz sau care ar fi... Și, nu știu, cum ați vedea dumneavoastră, ce soluție ați vedea pentru depășirea acestei situații? Eu să încerc să răspund, vă mulțumesc. În primul rând, nu e vorba despre datorii care datorii ale guvernului, sunt datorii ale companiei Moldova Gas. Noi niciodată, nici în trecut, nici în prezent, n-am solicitat ca această datorie să fie acoperită din contul consumatorilor. Și acest lucru absolut nu este corect din mai multe aspecte. Eu nu cred că va fi careva impact asupra consumatorilor. Avem o sursă care putem utiliza pentru acoperire, despre această sursă am menționat, dar urmează să negociem cu acționarii și acționarii trebuie să se înțeleagă între ei cum procedează. Eu nu cred că va fi, sper să nu fie careva impacturi ce sunt de suspendarea sau rezilierea contractului și suspendarea livrărilor. Nu cred că partea dreaptă va fi afectată a Nistrului într-o măsură că suntem altfel pregătiți deja și mult mai bine decât ce a fost în 2021. Poate va fi anumite reflecții asupra tarifului la energie electrică și posibilitatea fizică de a avea acces la energie electrică. Însă, încă o dată, eu sper că nu vor fi careva consecințe de acest gen și consumatorii nu vor achita niciun leu bănuț din această datorie. Sunt datoriile care urmează a fi soluționate sau problema aceasta urmează a fi soluționată prin negocieri. Și am menționat, am dat niște propuneri și la Guvern și la Gazprom din partea managementului cum noi vedem această așa numit litigiu, neînțelegeri în privința acestei datorii. Și care ar fi soluția? Soluția, independența, de exemplu, vă spun, sunt datoriile care ale ceturilor, este o parte de diveri financiare care noi trebuie să le recuperăm. Și respectiv se poate de agreat un grafic pe o perioadă anumită, ca cum să recuperăm aceasta, pentru că noi oricum vom fi dependenți cum vor achita ceturi, dar acolo acționa guvernul. Vom depinde de acțiunile acolo. De aceea și am menționat că sunt grupuri de lucru care lucrează referitor la soluție. Și cred că soluția acolo se va găsi. Ce ține de datoriile care excede suma 150, adică și între 709, acolo trebuie să discutăm. Surse nu sunt ale companiei, dar asta nu înseamnă că datoria nu există. Acolo trebuie fie un grafic pe o triadă mai lungă, fie alte tipuri de soluții. Vânzarea activelor, acest lucru tot poate fi. Dar cum credeți, de ce s-a ajuns această neînțelegere? Care ar fi motivul? Neînțelegere? Eu cred că trebuie totuși căutăm factorii pe intern. Factorii sunt pe intern mai multe și anume politica tarifară. Vedeți, un exemplu. Din 2015 Moldova Gas nu are datorii. Din 2015 până în 2022, inclusiv 2023, ia calculați câte ori a fost ajustat tariful. Tot pe lanț. Și la energie electrică, termică, gaze naturale. În 2011-2015, vedeți câte ori au fost, două ori ajustate tarife la gaz. Și cea mai mare pondere a datorilor a fost acumulată în perioada aceea. Ceea ce este răspuns la suprafață. Gazprom nu a oprit livrările, n-a rezilat contractul pentru că avea tranzit
Și nu, aveau bunăvoință, eu nu sunt avocat al Gazprom, bunăvoință în perioada respectivă. Faptul că am ajuns la situația cum am ajuns, cred că nu doar trebuie managementul Moldova Gaz să răspundă. Агентство информации Александр Кургинин. А у меня вопрос по тарифам. В прошлом году вы говорили, что на протяжении где-то 8 месяцев из-за повышенной цены закупки она была по 1000-1200 долларов за тысячу метров. Из-за этого увеличился большая разница между тарифом, который продавали газ для потребителей. И закупочная цена, и вы собрали где-то 1,5 миллиарда долларов долгов, 1,5 миллиарда леев долгов. И тариф, повышенный тариф после этого должен был покрыть ваши расходы на тот период. То есть этот тариф уже вы смогли покрыть этот расход? Этого графика здесь не было. Да, графика не было, я постараюсь. Александр у нас работает. Александр, если есть, не работает. Коллеги, помогите, пожалуйста. Скорее всего, связь была. Если можно. Это последний слайд. Да, да. Нам нужно на первый слайд, который. На первый, там, где с тарифами. 23-й год. А, да, работаю сейчас, да. Прошу прощения, коллеги. Я хочу показать вот это. Наш прогноз здесь основывается, да, здесь нет, вы абсолютно правы, здесь нет именно какая сумма тарифных отклонений. Мы предполагаем, что тарифные отклонения будут полностью возмещены Молдовагаз до конца этого года. Вот тогда это будет означать по нулям, и, соответственно, уже можно будет говорить о конкретных изменениях тарифа при условии, что вот цена газа будет другая. И второй вопрос. В 2022 году, в 2023 году из-за повышенной цены на газ и возможности покупать у альтернативных поставщиков, от вас ушло, я сказал, разорвали контракты очень много потребителей, коммерческих предприятий. То есть насколько по объему продаж уменьшились ваши продажи из-за ухода крупных потребителей, как они являются физическими? Ну, я бы не сказал, что от нас ушло много потребителей. Объемы продаж снизились на сколько? Потому что я знаю, что многие покупают у других поставщиков. Ну, Александр, в основном они вернулись сейчас. Это соответственно. Да, соответственно, потому что 8 июня этого года была корректировка тарифов. И, соответственно, было введено правительством обязательное условие, если кто-то хочет перейти на свободный рынок, то должны оплатить ту сумму тарифных отклонений. Поэтому многие решили остаться на регулируемом рынке. Те, кто ушел, это примерно до 15 потребителей, но они не с такими большими объемами потребления. Может быть, там предел 5-10 миллионов в год, в годовом числе. А как вы решили вопрос с теми потребителями, которые не захотели погашать? То есть их принудительно заставили эту тарифную разницу выплачивать, даже если не захотят уйти? Некоторые, которые ушли на частный рынок, они не заплатили. Некоторые выжидают, как только будет сумма тарифных отклонений обнулиться, так как эти потребители, они, скажем так, подключены к сетям среднего давления. Там и имеют стабильный объем потребления, соответственно, у них, скажем, скорость покрытия этих финансовых отклонений выше, чем у бытовых. Поэтому думаю, что это и на их выбор, хотя в преддверии зимы я не вижу, чтобы какие-то сигналы были, ценовые сигналы рынок подавал, чтобы с уверенностью переходили на свободный рынок. Таких сигналов, которые были, скажем, до июня месяца, когда была большая разница в цене. Потому что основной индикатор – это тариф Молдовагаз. Если тариф Молдовагаз, соответственно, корректируется, то в сторону увеличения, если на рынке дешевле, то переходит на рынок. Ну, миграция такая, она происходит на этапах становления рынка. И не только у нас, это везде так. Елена Пахомова, просто Елена Пахомова. Штраф, который наложили на Молдову Трансгаз, составлял 34 миллиона леев. Правильно, выплатили в течение 72 часов первых 17,5.
А из каких средств пошли эти деньги? И как-то отразится ли это на тарифе для потребителей? На тарифе не отразится никак. За счет собственных источников заплатили. Господин Павликов много очень участвует в различных интервью, и он говорит о том, что было передано «Газпрому» результаты аудита, и гладкая произносная фраза «мы предложим». Вот вы знаете, предложили, не предложили этот договор, некий договор обмена мнениями, снижения уровня долга, или это такая осталась только в эфирах молдавского телевидения? Да, было предложено. Мы тоже этот документ получили. И по поводу того, как закупают другие компании природный газ на Западе, мы знаем, а Молдова газ вообще способна выйти на европейские рынки тоже закупать? Да, способна. А будете это делать? Ну, у нас есть обязательства по постановлению правительства покупать у Энергокома. У Энергокома стабильные объемы, которые покрывают полностью, скажем, нужды Молдова газ. У нас мы заботимся о наших потребителях, и, соответственно, эти объемы полностью обеспечены сейчас на четвертый квартал, и, соответственно, на первый квартал мы ведем переговоры с Энергокомом по объемам и цене. Так как Энергоком сейчас активно закупается и прокачивает этот природный газ для хранения в Украине, то именно готовимся на зиму, то, соответственно, эти объемы они достаточно для правого берега. Почему это мы делаем? Потому что там есть решение правительства, там есть определенные условия. Если сокращается объем, или контракта нет, либо цена дешевле, у Энергокома дешевле, чем, допустим, у других поставщиков, в данном случае у «Газпрома». Сегодня два действия, то есть два условия они соблюдаются. Сокращение объема, потому что мы не можем полностью за счет 5-7 покрыть два берега, только направляем этот объем в Приднестровье и, соответственно, ту разницу закупаем для наших потребителей у Энергокома. И по цене, конечно, цена выгодная. Здесь вот эти два условия, они работают. Вы так смело сказали, что можете закупать в Европе. Есть опыт такой? Ну да, конечно, конечно. Молдовагаз и специалисты Молдовагаз очень хорошо знают, как работают на рынке природного газа. Не забываем, что у нас еще есть компания «Трансавтогаз», которая является поставщиком независимым и умеет прекрасно работать на рынке. Поэтому у нас с этим вопросов нет. В этом случае мы солидарны с правительством, так как эти объемы газа, которые покупаются Энергоком, в том числе за счет кредитных денег, мы обязаны поставлять нашим потребителям. И по хорошей цене, по те объемы, и, соответственно, по хорошим условиям, в том числе техническим условиям. Потому что уровень там толеранс, так называемый толеранса, плюс-минус 20% от объема. Ну, на рынке это трудно найти такую возможность. Потому что там четко по графику. Есть 100 миллионов, допустим, в месяц. Ни куба больше, ни куба меньше. Если недобор, перебор, то штраф. Да, спасибо. Как я задался, скажите, пожалуйста, процесс передачи сетей под управление Молдова-Вестмолтрансгаз сетей, это как-то обсуждалось с акционерами? Или это результат односторонних действий? Обсуждался этот вопрос. Мы рапортуем постоянно органам управления. Ну, скажем так, это действия, которые исходят из закона, который мы должны исполнять. В 22 году, в сентябре, были внесены изменения в закон о природном газе. И, соответственно, там был так называемый дедлайн, крайний срок для сертификации, то есть возможно для сертификации Молдова-Трансгаз по третьей модели, как независимый оператор передающей сети, так называемая модель АЙТО, она была предоставлена до 10 июля. Мы этого не сделали, так как органы управления не приняли этого решения. То есть у «Газпрома» своя аргументация, а мы должны исполнять закон, соответственно, если это не выполнили, то внедряется вторая модель. Это все было расписано в законе.
Потому что есть обязательства, у страны есть обязательства перед энергетическим сообществом. И это, я говорил, что оно исходит из 2009 года. Там были отсрочки, эти отсрочки были достаточно, скажем так, длительные. Сначала 2015 год, потом 2020 год, с 2020 года 2023, то есть достаточно время, чтобы принять это решение. Domnul Cepan, în continuare a întrebării legate de acest contract de locațiune cu Vestmol Transgaz. Parcov a enunțat o cifră, 165 de milioane de lei va costa acest contract de locațiune, relația Vestmol Transgaz cu Moldova Transgaz. Vreau să mă întreb dacă acest contract de locațiune va avea repercusiune asupra tarifului la gaz, pentru că cunoaștem componenta de transport intră și unde vor intra prețul, consumatorii vor plăti, dacă vor plăti această diferență de tarif. Eduard, îți mulțumesc pentru această întrebare. Așteptam că cineva din colegi să întrebe. Toate aceste costuri care au fost mai tare, toate aceste costuri, mulțumesc, toate aceste costuri au fost în principiu deja reflectate în tariful actual. Deci tariful nu va suferi nicio modificare, adică consumator, nu se va mări pentru consumator. Mă refer la tariful de transport, care are reflecție evident la tariful final. Nu. Eu nu pot spune suma, pentru că este acord confidențial. Am auzit că deja suma aceasta se circulă, dar este limita acestor costuri de bază aprobate la nivel de regulator. Nu se va răsfrânge asupra tarifului. Da. Efectul acestui contract de locațiune va fi, să înțeleg, primarul obiectului. Primarul stâng, da. Vestmol Transgaz nu va... Da, e foarte corect și tot e bună remarcă. Partea de operare comercială și operarea tehnică din punct de vedere dispeceratului le va face Vestmol Transgaz. Partea ce ține de operarea tehnică din punct de vedere a acoperirii zonei de deservire a Tiraspol Transgaz, Tiraspol Transgaz va fi reprezentat sau Moldova Transgaz va reprezenta Tiraspol Transgaz în relațiile cu Vestmol Transgaz. Asta este o decizie. Pentru că Tiraspol Transgaz nu este licențiat, nu operează ca un operator pe punctele de interconectare, așa cum prevede codurile de rețea. Da, și o întrebare ultima. Haideți să revenim la acest audit al datoriilor. Dumneavoastră ați menționat faptul că el nu are efecte, nu avea efecte juridice, în condiții în care acționarii nu s-au expus. Vreau să vă întreb dacă vedeți în continuare, un substrat pentru eventual litigi într-o instanță internațională. Înțelegem că Gazprom nu poate să dea în judecat pe mania fiecă Moldova Gaz. Cine ar putea să se judece într-o instanță internațională, spre exemplu, guvernul ca acționar minoritar, ar putea să dea în judecată Moldova Gaz? Gazprom are dreptul și a dat în judecată în arbitraj Moldova Gaz. Acest lucru confirmă încă o dată despre distinția între patrimoniu și obligațiile Moldova Gaz și Gazprom ca acționar. De aceea, adresarea în judecată sau în arbitraj conform contractului, dacă ne referim la obiectul litigiului, în cazul acestei furnizare a gazelor sau datorii, noi deja avem litigii în arbitraj cu Gazprom. Ce ține de arbitraj sau un potențial litigiu între guvern și Gazprom, eu cred că aici trebuie să se expună guvernul. Dar noi suntem pentru negocieri, suntem pentru a hotărâi aceste întrebări, probleme în cadrul negocierilor, așa cum au fost anterior. Deja restul vom vedea cum va fi. Dar teoretic există, sigur că. Mulțumesc.
Domnul președinte, Victor Ursu, grupul de presă Realitatea. Vreau să vă întreb... Vreau să vă întreb, contractul ăsta de la operațiune pe 5 ani cu rețele de transport. Ministrul Paragov spunea că a fost încheiat de 5 ani, respectiv în perioada asta ar urma să iau decizii ce să fac mai departe, inclusiv obligarea Moldova-Gaz sau Moldova-Transgaz să vândă respectivele rețele, să le vândă statul. A luat în calcul Moldova-Gaz o asemenea soluție sau ce ar putea, cum ar putea, la modul practic, în cazul în care statul ar obliga Moldova-Transgaz să vândă rețele de transport? Discuția aceasta a avut loc în cadrul acționarilor încă în 2017-2018. Dacă vedeți aici, am menționat special, acționarii au creat la două modele în plan din 2018. Primul model e separarea proprietății, adică vânzarea Moldova-Transgaz. Acest model deja s-a discutat anterior. În 2019 acționarii au dezis de acest model și au mers pe modelul operatorului independent de transport. Teoretic, orice poate să se întâmple, dar dacă va fi ofertă din partea Guvernului pentru a procura sau din partea Vestmold Transgaz a procura activul respectiv, urmează să discutăm. Deci ce acționarii vor decide. S-a estimat o sumă de... În 2018 a fost efectuată o evaluare a acestui activ. Din punct de vedere a business-ului, nu pot spune care este cifra. Și încă o întrebare, așa zice și reprezentanții ai Tiraspolului, spuneau că în cazul în care în 2024 Ucraina asistează lucrările de gaz pe teritoriul său, ei deja își pot aproviziona, pot importa gaz prin alte rețele. Nu puteți da o explicație cum, la modul practic, asta s-ar putea întâmpla și pe unde. În condițiile în care Republica Moldova, în prezent, importă gaz din vest. Teoretic, ar trebui să importe prin Republica Moldova. Dumneavoastră ați răspuns la întrebare. Deci nu poate fără noi, evident. Fără, am în vedere, fără rețelele Moldova-Transgaz. Fără Republica Moldova poate să... Nu. Ei s-a referit, cred că... Sunt declarațiile politice, sunt declarațiile tehnice. Întrebați acum pe directorul Transport Transgaz, va răspunde la fel ca și noi. Наталья Мельник, Business Pages. Я хотела все-таки уточнить вопрос про трубы. Кому они принадлежат? Молдова-Трансгаз или Молдова-Газ? И почему Молдова-Трансгаз не получила сертификат? Сертификацию? Да, не прошла сертификацию. Спасибо, Наталья. Мы об этом говорили в различных офлайнах, в том числе про собственность этих сетей. Вернемся обратно, как создавался Молдова-Газ. Молдова-Газ, когда создавалась как предприятие, соответственно, очень интересная ситуация. Право собственности на эти сети при создании Молдова-Трансгаз и в момент создания самой компании Молдова-Газ было за материнской компанией, за Молдова-Газ. Эти сети были переданы как вклад в уставный капитал, но в уставный капитал они были физически, практически, де-факто переданы. Но в уставе написали, на право пользования передается. Сегодня они являются фактически на балансе Молдова-Трансгаз, но при этом являются нашей собственностью. Но у нас в балансе собственность, то есть актив, это и инвестиция, то есть доля участия в Молдова-Трансгаз. У нас на балансе сетей нет, как Молдова-Газ. Вот это очень такой интересный казус в истории создания компании. И один важный аспект, то, что хочу сказать. Неважно, кто является фактическим владельцем является Молдова-Трансгаз. Просто у них по договору, который был подписан в 1999 году, о пользовании этих сетей, они не имеют права распоряжаться, продавать и так далее. То есть сейчас при подписании договора это право у них появляется именно передавать в аренду или в найм данные сети согласно и в силу закона.
Вы знаете, что было принято и соответствующее решение КЧС на эту тему, поэтому таким образом была реализована вторая модель. Она очень сложная, комплексная модель, то есть там еще нам нужно будет очень много поработать в части технических аспектов взаимодействия между операторами. Почему не получил сертификацию? Ну, «Газпром» требовал и требует, что до проведения третьего пакета никогда не выступал против внедрения третьего пакета. Просто как инвестор они хотели получить и хотят получить сначала решить вопрос с задолженностью. После этого уже внедрять именно третью модель. Потому что любая модель, она ограничивает в какой-то мере права акционера в части участия в управлении своим активом. Ну, есть такое. И тем более есть ссылка на договор о взаимной защите инвестиций. Здесь право законное любого акционера. Вот поэтому не было сертификации, не было решения акционеров. Мы пытались это сделать даже с наличием долгов, именно внедряя третью модель, аргументировали, но, к сожалению, не были услышаны. Я говорю, имею в виду менеджмент «Молдовагаз». Da, ultima. Ministra s-a răspuns la întrebare. Eu cred că factorul politic a fost. Politicul n-a vrut să fie ajustat tariful. Din considerentele 2011 și 2015 cunoașteți care a fost situația politică din țară. A fost alianțe și așa mai departe. Evident, de aceea și spun că în 2018, când este o stabilitate relativă politică încoace, pur și simplu, acum e abordarea altă total, pentru că deja este impunerea, inclusiv din partea comunității energetice. Atunci, în perioada aceea, abia noi am devenit proaspăt membru în comunității energetice. Acum, la moment, eu cunosc foarte bine, în perioada aceea lucram la minister, cum erau discuții cu FMI, cu Banca Mondială, cu Comunitatea Energetică, cu Uniunea Europeană, că au fost niște condiții. Și una din condițiile era politica tarifară adecvată. Dar acolo problema nu era doar pe partea de gaze naturale. Partea de energie termică, cunoașteți cu aprobarea tarifelor la Termocom, era la autoritățile publice locale, și nu doar la Termocom, ci la CET Nord și alte utilități care furnizează energie termică. Și acolo factorul politic era mult mai persistent. Asta este. Realitatea Republicii Moldova. Săptămâna trecută Andrei a sancționat Moldova Transgaz pentru faptul că nu a referit la timp acelor vibrațiuni legale prin asigurarea independenței față de Moldova Gaz. Cum să notați această decizie și de ce nu s-a reușit cumva să se încadreze în acest termen? Nu s-a reușit din cauza că nu au fost aprobate decizii la nivel de acționari, din cauza poziției unui acționar care a condiționat implementarea pachetului 3 cu soluționarea problemei cu datoriile și respectiv Moldova Transgaz n-a reușit să prezinte documentele pentru certificare la timp. E vorba despre 10 iunie. Și din această cauză Andreu a dispus această decizie, cu toate că noi considerăm că Moldova Transgaz a depus toate eforturile, pentru că nu a depins doar de Moldova Transgaz. În final, amenda în proporție de 50% a fost achitată săptămâna aceasta și ulterior deja am înțeles că Moldova Transgaz rezervă dreptul de a ataca, contesta această decizie. Vedem deja cum va fi mai departe. Adică jumătate din
34 de milioane deja au fost afectate. Da, e lege privind că dacă în timp de 72 ore se achită, respectiv 50% din sumă, din suma amenzii. Eu aș spune că foarte mizez la faptul să nu crească. Dar pentru a fi redus, urmează a fi îndeplinite câteva condiții despre care am menționat. Prețul de achiziție pentru trimestrul 4 și pentru întreg anul viitor urmează a fi mult mai mic decât 750 de dolari, cel puțin la nivel de 550 de dolari. 550 de dolari este prețul, așa, punct de pornire pentru ajustare. Deja costurile se reduc. Asta este realitatea. За счет чего сейчас будут покрываться вот эти вот инвестиции? Какой процент между румынской страной, Молдова-Трансгаз, будет компания для поддержания своей деятельности? Это первый вопрос. И второй вопрос. Вот вы сказали, что Молдова-Трансгаз пойдет по Днестровский участок. А у нее есть реальный доступ к этому участку на сегодняшний момент? Начну со второго. Спасибо, Геннадий. Со второго вопроса начну. Доступ есть, он был организован на основании контракта, договора, который был подписан между Тирасполь-Трансгазом и Молдова-Трансгазом в марте прошлого года. То есть они дали эту возможность, право управления, техническое управление вот именно этим участком. И, соответственно, физический доступ там, и доступ, и управление осуществляется Тирасполь-Трансгаз, но от имени Тирасполь-Трансгаз, соответственно, действует Молдова-Трансгаз, в том числе в части взаимодействия с операторами, смежными операторами других ГТС, ну, скажем так, Румынии и Украины, и Республики Молдова уже в случае, когда весь Молдова-Трансгаз управляет. То, что касается капитального ремонта и обеспечения в надлежащем состоянии газотранспортной системы, источником является суммы, которые будут поступать в счет платы за найм, то есть аренда сетей. И большая часть этой суммы, она будет направляться на капремонт, не поддержание сети в должном состоянии. У меня уточняющий просто вопрос, потому что Ольга Тихковская, премьер Молдова. Была ли альтернатива компании «Вест Молдова Трансгаз»? И на каких условиях происходил отбор, выбор? Ну, тут, здесь насчет отбора вряд ли. Там других другого сертифицированного оператора нет. И, соответственно, НАРЭ вправе назначать только сертифицированных операторов, согласно закону. Альтернатива была. Были дискуссии насчет создания государственного оператора. Как альтернатива. Но это заняло бы очень много времени. Скорее всего, из-за того, что из-за дефицита времени приняли вот такой вариант. Но я не могу судить решения, которые принимаются на уровне парламента, правительства. Мы только их исполняем. Шапсу 50. Мы ценим,
Eu cred că n-am fost explicit, încerc să explic. Poate fi micșorat cu anumite condiții, dacă așa. În cazul în care se începe achiziția în trimestrul 4, la prețul mediu ponderat, toate aceste luni, octombrie, noiembrie, decembrie, la 550 dolari, atunci este premisa de a reduce și am menționat despre 1,8%. Dacă prețul va fi 500, vom avea 16,7 lei la un metru cub, tot inclusiv TVA. 8% reducere. Dar aceste condiții trebuie să se întrunească în cazul în care avem preț de achiziție de la Energo.com egal cu aceste valori. Doar atunci. Deci nu sunt premize astăzi la moment, nu sunt, pentru că noi nu avem așa prețuri. Avem prețuri pentru prognozate. Noi în fiecare lună Energo.com ne confirmă prețul până la data de 20. Iată, avem astăzi, în plan, trimestrul 4, 600 de dolari. Dacă prețul va crește, evident, va fi tariful în limitele celui existent, care este calculat în baza prețului de achiziție egal cu 750 dolari. Înțeles. Vreau să vă întreb o dată, din punctul de vedere al Moldovagaz, care este datorită în prezent față de Gazprom? De 709 milioane dolari, conform datelor contabilității și conform actelor de verificare. Astăzi compania alt document nu dispune. De alt document nu dispune. Și vreau să mă întreb în câteva. În ziua în care Andrei a amendat motorul Transgaz pentru neasigurarea motorul Transgaz a precizat în comunicat că va contesta această decizie. Totuși să înțelegem că motorul s-a răzgândit și a achitat cu patru. Faptul achitării datorii amenzii. Faptul achitării amenzii nu înseamnă că Moldova Transgaz nu poate contesta. Ca și orice contest, în caz dacă instanța dă câștig de cauză, din buget se restituie această sumă. Помимо прочего, тарифы на газ у нас в Молдове часто становятся предметом политических спекуляций. Вот мы помним, как, допустим, в Гагаузии некоторые политики обещали более низкий тариф на газ, чем по Молдове в целом. Кажется, подобная история была и в Альбии. Станислав Чеплан, а это вообще принципиально возможно, экономически, технически, чтобы вот в каком-то из регионов Молдовы, да, тариф на газ был ощутимо ниже, чем в Сурской стране? У нас ситуация сейчас в зоне обслуживания потребителей Роталенгаз. Ситуация такая, что тариф в этой зоне ниже, чем тариф Молдовагаз. Теоретически это возможно, и по закону это возможно. Практически организовать сейчас за очень короткий промежуток времени, ну, я не думаю, что это возможно. Теоретически по закону это возможно, но все операторы, которые предполагают либо рассматривают такую возможность, должны понимать, что должны работать в рамках рынка. И в каждой зоне, скажем, обслуживания наших газораспределительных сетей, у каждого свой тариф на распределение. Самый низкий он в Кишиневе, потом в Бельцах и, соответственно, самый высокий такой тариф на распределение для бытовых потребителей там, где протяженность сетей достаточно длинная и объем потребления или распределения природного газа низкий. Соответственно, это должны все учитывать. То есть бизнес-план, получение лицензии. Сейчас лицензию получить по решению КЧС, если знать, есть запрет, поэтому для новых компаний доступ на рынок в этом плане ограничен решением КЧС. Дальше, соответственно, уже те операторы, которые могут поставлять, они могут, скажем, работать в этом бизнесе. Но еще раз, там очень много нюансов, факторов, которые влияют на эту деятельность. Не так все легко. Декларации можно делать, а другое дело реализовать это. Скажите,
Если дом чабанный газ, пицца используется, курязан спать в кубе, перетечить, как опять тарифу, когда вас шибанный газ. Так, скажем, молодого газа по прокурате на Газпрома, он прец май мари. Я глухом володе пиаца, он прец май мих. Прецу на газ на стыке, как осуществляли консуматоры? Indiferent care este sursa de achiziție a gazelor, în calcul se va lua prețul de achiziție, fie Energocom, fie Gazprom. Astăzi cumpărăm de la Energocom, cumpărăm la prețul mediu ponderat pentru acest an $750. În trimestrul întâi a fost peste $1000, în trimestrul 4, $600, ce este în plan. De factul care va fi prețul de la Energocom, încă o dată, eu nu pot să vă spun că nu avem aceste cifre. Astăzi este 21, nu știu, poate pentru luna august, pentru că vorbim de luna august, prețul noi deja avem. Pentru luna septembrie, care va fi octombrie, vom cunoaște doar pe data de 20 a lunii următoare după furnizare. Da, și un aspect. Dumneavoastră faceți referire la un factor important, invocați la tarif, el se numește prețul mediu pe anul calendaristic. Cred că experții discută că putea să existe un amendament pe care să-l introducă Parlamentul, să modifice metodologia aceasta Andreiului, ca să nu ia în calcul acest mediu ponderat sau mediu calendaristic al anului, să nu se ia în calcularea tarifului, să fie omis. Asta va scădea tariful sau nu? Dacă va fi omis acest criteriu? Teoretic, da. Însă este altă problemă. Ce facem cu diverile tarifare? Diverile tarifare rămân acumulate. Oricum, cândva trebuie pentru acest lucru să consumatorul să achite. De aceea, pur și simplu, faptul că vom avea tarif mai ieftin sau preț de achiziție mai ieftin, având în vedere, da, am înțeles, începând cu 1 octombrie până în 1 octombrie 2024 sau finele 2024 s-ar putea calcula un alt tarif de achiziție. Dar noi avem diverile tarifare acumulate care nu putem să le recuperăm în cazul acesta până la finele anului. Perioada de recuperare lor va fi mai lungă. Oricum, consumatorul va rambursa aceste diveri. Ceea ce trebuie să fie, plus nu cunoaștem foarte bine că sunt anumite stocuri de gaze care sunt procurate la preț mai un pic peste $1000 și respectiv trebuie să fie rambursat aceste cantități trebuie să fie furnizate și respectiv rambursate Energocom. Noi înțelegem acest lucru. Deci nu putem lăsa în opinia noastră, dar evident care este scopul guvernului și ANRE-ului. Dacă este scopul să avem tarif mai mic și înghețăm într-un fel problema aceasta cu devieri, pentru următoarea perioadă este unul. Dacă este vorba de treptat să recuperăm, atunci nu văd cum poate fi modificat tariful, dacă nu sunt întrunite aceste condiții. Dacă am fost explicite, doar spuneți că mai trebuie în clarificat. Eu nu pot răspunde pentru ANRE și guvern. Suntem în situație excepțională și orice moment poate fi orice decizie a Comisiei despre metodologia sau schimbare sau derogare. Și nici Andrei, în cazul acesta, nu poate face nimic. Dar asta e... Eu v-am arătat calculele reieșind din actuală metodologie. Ce este la noi, așa, pe masă. Ce va fi mâine, nu pot spune. Teoretic, da, poate fi și așa abordare. Pentru noi nu are importanță. Pur și simplu vom avea parte de diveri nerecuperate. Ce facem în ulterior? Iar și acumulăm diveri? Că, nu știu. Ideea interesantă. Toți am dorit să avem 13 lei, 12 lei. 13 lei am menționat care este condiția pentru 13 lei. 13 lei ne arată trimestrul 4, $350. Calculele v-am arătat $550, primul preț linie, punct de pornire pentru a reduce. Factorul nu e îndeplinit. Și puțin probabil va fi îndeplinit, având în vedere că noi procurăm mai departe de la Energocom
și gazele după formulă cu Gazprom oricum vor fi mai scumpe anul acesta. Anul viitor, nu știu. Anul viitor încă nu avem nicio prognoză, pentru că încă nu este finalizat trimestrul. 3, ca să avem trimestrul 4 prognoză, plus trimestrul 1 tot prognoză, anul viitor. Văd că trebuie mai des de organizat conferințe de presă, informația, foarte multe întrebări. Сегодня правобережная Молдова, какой газ по происхождению потребляет? Российский, греческий, белорусский? Ну, я не хочу вдаваться в эти... Я говорил, отвечал на этот вопрос. Есть право собственности. Право собственности, есть точки, где переходят эти... Это право той собственности на природный газ. В Республике Молдова по правилам рынка право собственности этого газа – это точка, так называемая виртуальная торговая точка Республика Молдова. Подтверждение дает оператор сети. То есть титул дребью проприетати или собственности дает оператор сети. Там не написано Россия, Беларусь, Греция, Азербайджан, Турция и так далее. Там просто право, переход права собственности. Это и так везде работает. То есть ясно, мы понимаем, что молекулы, если происходит микс молекул на всех этих хабах, мы же прекрасно это понимаем. Там, то есть там может быть и российский газ, может быть азербайджанский, может быть турецкий, может быть СПГ американский, катарский и так далее. То есть это я бы не стал спекулировать. Вы же сейчас, когда включаете свет дома, не смотрите там электроны какие-то, приднестровские, либо румынские, украинские. Потому что там перетоки, там вообще невозможно определить. То же самое и по молекулам, там не высвечивается. Коллеги, спасибо большое. Мусмес пентру кас винит. Сукчес ин континуаре. Мусмес.